Atenție, începând cu ora 3 de noapte, vămile se închid. Care anume vămi? Deci guvernul a anunțat acum câteva minute că din cauza condițiilor meteo nefavorabile care urmează să fie această noapte în sudul țării, Vama, Tudora și Palanca vor fi închise începând cu ora 3 de noapte. Vor fi redeschise atunci când condițiile meteo se vor reface și vor reveni la normal. Pe lângă asta, tot atunci, autoritățile îndeamnă toți cetățenii care au de gând sau planifică în această noapte și mâine pe parcursul zilei să călătorească în sudul țării să fie foarte prudenți. Pentru că condițiile meteo vor fi foarte complicate și ar putea să rămână blocați în nămeți pe drumuri. Evident că drumarii vor face tot posibil ca asta să nu se întâmple, dar asta ar putea să se întâmple. Pe lângă asta, trebuie să aveți rezervorul întotdeauna plin, evident, trebuie să aveți încărcat telefonul sau un powerbank, să aveți anvelope de iarnă și să vă echipați, să vă îmbrăcați destul de călduți în caz că nimeriți o situație neplăcută.